aș vrea să vă povestesc o întâmplare pe care am citit-o din Aiud, referitoare la George Manu. Poate știți, la Aiud erau foarte mulți din intelectualii țării, era spuma țării acolo, elita întregii generații. Dintre toți era considerat ca o academie acolo. Foarte mulți țineau cursuri. Unii se țineau, când a fost această libertate, se țineau prin viu grai, separat pe camere sau când se putea pe mai mulți. Apoi s-au ținut în morse, prin calorifere. Poate cei, vi se pare ghilar, poate cei care nu știți aceste lucruri. Dintre toți acești intelectuali ai țării aflați în Aiud, în această academie a Aiudului, rector era considerat George Manu, pentru cultura sa enciclopedică, pentru rectitudinea sa morală. Acest lucru este ilustrat de această povestire această întâmplare care voi povesti. În acel moment se întâmpla războiul din Coreea de Nord împotriva Coreei de Sud. Cei din închisoare s-au întrebat de ce acest război fratricid, care sunt interesele într-o zonă uitată de lume, de ce această confruntare. Și au hotărât să meargă la rectorul George Manu și să-l întrebe câteva amănunte, să-și clarifice această situație. El le-a răspuns că le-ar putea da un răspuns pe scurt, sau ar putea să-și noteze câteva idei. Nu existau cărți, nu existau foi de hârtie, creioane, aveau tăblițe de tablă și cuie și scrijeleau pe ele. Și a cerut 2 bucăți de tablă și le-a cerut timp până seara. Până seara și-a notat câteva idei din cap despre Coreea de Nord, după care a ținut o conferință de câteva ore despre Coreea de Nord, despre Coreea în general. A început cu istoria veche a Coreei, cu dinastiile coreene, cu legăturile lor cu dinastiile chinezești, japoneze, geografia solului și a subsolului Coreei, numărul de orașe, râurile, populația, bogățiile subsolului, ocupațiile prioritare, cultura, religia. Era vorba, repet, de o țară uitată de lume, Coreea. Putea să întrebe cineva de Republica Malgașă sau de Vietnamul de Sud. Acest om era o enciclopedie. Să ne gândim ce Românie ar fi însemnat, cum ar fi arătat această țară dacă acești oameni, precum George Manu, Petre Țucea, Mircea Fulcănescu și toată această spumă intelectuală, interbelică, ar fi condus țara. Cum ar fi arătat țara? Cum ar fi arătat România condusă de acești oameni?